Bună ziua! Pentru ce manifestați? Pentru corupția care a ajuns la un nivel extraordinar de mare. Pentru situația cetățeanului de rând care la orice porți ale instituției arbate nu-și găsește dreptatea. Pentru cetățeanul simplu care este umilit și înjosit, vine doar și se cere un vot ca ei să fure liniștiți, să nu-i tragă nimeni la răspundere ascunzându-se în spatele legilor pe care le fac, pe care le încalcă. Și atunci ce clasă politică avem? Ce succes credeți că va avea, ce răspuns va avea în rândul guvernanților? Răspunsul cred că l-a dat secretarul de stat al Statelor Unite, care ne-a îndemnat la luptă să eradicăm corupția. De când sunteți aici? Sunt de când mă știu pe stradă în lupta cu corupția, atât la nivel guvernamental, corupția la nivelul administrației publice locale, care nimeni până în momentul de față nu prea a scormonit, că de fapt și de drept acolo se ascunde marele jaf al bunului public. A venit cineva să vă întrebe de sănătate, jandarmii? Jandarmii, ce pot ei să întrebe, decât că își fac datoria la ordin, pentru că este o instituție care lucrează la ordin. Și ordinul nu-l dau decât cei din clasa politică coruptă. Cât veți mai sta? Cât va mai dura protestul? Protestul va dura până când voi primi semnale de îndreptare a tuturor nedreptăților făcute asupra masei revoluționare din decembrie 89, care sunt umiliți și înjosiți, care mor în anonimat, neștiuți de nimeni, că ei au deschis niște porți ale democrației. Ei sunt cei care au sacrificat totul și acum sunt umiliți și înjosiți de toată clasa politică. Vă mulțumesc și vă asigur că nu sunteți singuri. Vă mulțumesc!